Salutare, dragi prieteni! Un nou video azi din crescătoria noastră de la Oradea, care sper să vă placă foarte mult. Vreau să vă prezint situația lotului nostru de zbor de femele, pentru că din nou am făcut niște mici modificări. Trebuie să fim mereu dispuși să ne focusăm pe planul care îl avem, dar să nu uităm că planul nu este ceva matematic și este un lucru cu natura. Lucrul cu porumbeii voiajoși și cu porumbeii de curse este un lucru cu natura, iar natura este mereu surprinzătoare, de aceea trebuie să fim și noi gata să ne adaptăm la ceea ce face natura. Porumbeii noștri de zbor sunt lăsați la pereche și nu cu mult timp în urmă vă anunțam că ne gândim să facem 3 serii de ouă. Ei bine, ne-am decis într-un final să rămânem la 2 serii de ouă, dar cea de-a doua serie de ouă va presupune clocirea până la capăt a ouălor, astfel că la primul concurs de viteză de pe data de 4 mai, porumbeii vor fi îmbarcați de pe ouă de 17-18 zile, ouă de plastic, după care vor fi separați și trecuți la văduvie. Ce am mai constatat? Am mai constatat că porumbeii nu se antrenau atât de mult cum ne-am fi dorit și cu toate încercările noastre de a regla într-un fel sau altul din nutriție, din hrană și din suplimente, n-am reușit să facem acest lucru și am apelat la sfătuitorii noștri tradiționali, Pedro și Sara din Portugalia, și le-am transmis ce vedeam la porumbei. Porumbeii se antrenau în viteză, dar nu creștea foarte mult durata de zbor și când ajungeau pe crescătorie, ajungeau cu ciocurile deschise, iar recomandarea lor a fost să facem un tratament pentru fungi. Și pentru aceasta am făcut un tratament cu antifungal, care este o combinație de nistatin cu metronidazol. Metronidazolul atacă în același timp tricomonoza, aspergiloza, giardia, sau combinația asta de nistatin și metronidazol. Este un produs care provine din Emiratele Arabe, de la prietenul meu din Iordania, Abed. Nu este disponibil în România. Eu l-am luat anul trecut, în iarnă chiar, l-am văzut postat de Abed din Jordan și din Iordania și l-am rugat să-mi trimită și mie 1 litru. Nu l-am folosit până în acest an, dar să știți că surprinzător am văzut efecte foarte, foarte bune. Porumbeii nu mai zboară cu ciocul deschis și imediat durata de zbor a crescut foarte, foarte, foarte mult. Nu plănuiam să apelez la niciun fel de tratament, dar se pare că porumbeii mei nu au fost de acord cu acest lucru. În continuare, încerc să evit antibioticele pe toată durata sezonului, însă vom vedea cum evoluează lucrurile. În acest moment, porumbeii sunt lăsați la pereche și o să mergem înăuntru pentru a vă arăta cum sunt așezați pe boxe și ce facem cu ei mai departe. Ieri dimineață am luat femelele și le-am dus la un antrenament scurt, 5-6 km, nu cred că erau mai mulți, și când au venit acasă au găsit masculii. De ce am făcut asta? Pentru că, așa cum v-am spus și v-am repetat de foarte multe ori, după ce am separat porumbei și au intrat într-un program similar cu cel din perioada concursurilor, femelele găsesc masculii doar la întoarcere acasă de la un concurs sau de la un antrenament. În principal, doar la întoarcere acasă, după ce sunt duse undeva. Acesta este și motivul pentru care am apelat la un antrenament foarte scurt. Nu cred că este încă momentul pentru antrenamente lungi, nu cred nici măcar că este momentul pentru antrenamente, mai avem o lună de zile până la concursuri și voi începe să cresc intensitatea antrenamentelor și cu steagul și uneori și cu mașina, după ce porumbeii vor oua. Așadar, ieri dimineață au găsit masculii și au avut posibilitatea să stea toată ziua împreună și aseară toți porumbeii care și-au luat boxe au fost închiși pe boxe. Avem 27 de femele și mult mai mulți masculi. Inițial am avut 33 sau 34 de femele. Unele dintre ele s-au împerecheat între ele și le-am eliminat imediat. Altele le-am eliminat din alte considerente. Au mai rămas 27 și vom vedea cu cât intrăm cu adevărat
în concursuri și până atunci îi lăsăm pe toți să-și ia boxele în cursul zilei de azi, după care tot ce este în plus va fi eliminat. Inclusiv dacă există vreo femelă care nu și-a luat mascul, va avea parte fix de aceea soartă și va fi eliminată din crescătorie. De ce facem treaba asta cu boxele închise? Pentru că sunt masculi foarte teritoriali, masculi care își iau mai multe boxe, masculi care îi bat pe ceilalți și de asta i-am închis pe boxe, pentru ca și ceilalți să poată să-și ia boxă și, bineînțeles, să poată să-și ia o femelă în cazul în care n-au reușit. Uite, aici chiar am un cuplu care și-a luat o boxă și la fel și ei au parte fix de aceeași tratație, ca să zic așa. Porumbeii stau închiși pe boxele lor, iar diseară vor fi eliberați după ce, așa cum v-am spus, masculii care sunt în plus și chiar femelele. Uitați, aici este o femelă care nici în acest moment nu și-a luat pereche, nu și-a luat nici la prima serie de ouă. S-ar putea să nu ne mai pierdem vremea cu ea și să o dăm afară. După acest moment, porumbeii vor fi, bineînțeles, eliberați pe toată durata zilei. Vor primi hrană în boxe pentru a crește atașamentul față de boxă și după depunerea ouălor, asta înseamnă vreo 10 zile de acum încolo, vom începe să pregătim ușor concursurile și, bineînțeles, vom face și câteva antrenamente cu mașina, nu foarte multe, pentru că prima etapă de concurs este la 110 km, a doua tot la 110. Nu sunt distanțe de speriat, aproape că porumbei ar putea să nu fie duși deloc la antrenament. În momentul în care ei zboară 40-50 de minute minim sau chiar mai mult în jurul casei, n-au o problemă să zboare 110 km, o oră jumate la un concurs. Aceasta este situația la noi în crescătorie. Astăzi, 9 aprilie. Și așa cum v-am spus, o altă ușoară schimbare pe care am făcut-o, și anume faptul că porumbeii vor avea parte de un clocit întreg de 17-18 zile. De ce s-a întâmplat asta? Este foarte simplu. Temperaturile din Oradea și din România în acest an sunt complet schimbate. A fost foarte cald, n-am avut parte nici măcar de perioada rece pe care o aveam de regulă la începutul lunii aprilie și natura este avansată, așa cum zice Nea Liviu, cel care mă ajută cu porumbeii, cu 3-4 săptămâni. Cum și-a dat el seama de asta? Având albine, urmărește foarte atent dezvoltarea florilor mugurilor și ulterior a florilor de salcâm, pentru că albinele sunt duse la cules în zona de păduri de salcâm. De regulă asta se întâmplă la începutul lunii mai, dar acum, inclusiv stuparii vor duce albinele mult mai repede. Mugurii florilor de salcâm au apărut cu 3-4 săptămâni mai repede decât obișnuit. Tot timpul trebuie să ne uităm la natură și să ne adaptăm la natură, pentru că lucrăm cu natura atunci când lucrăm cu porumbeii voiajori. România se află într-un prim proces de schimbare climatică. Prognozele sunt că în 10, maxim 20 de ani vom avea aceeași climă cu a Greciei și tot ce se schimbă în jurul nostru ne face și pe noi să ne adaptăm. Și pe noi ca oameni și, bineînțeles, să adaptăm și sistemele pe care le folosim la porumbei. Dacă v-a plăcut, dați un like, dați un share și mai ales spuneți-mi părerea voastră în comentarii. În același timp v-aș ruga să ne spuneți despre ce ați vrea să vă vorbim în videourile noastre, pentru că suntem și noi curioși. Vă mulțumesc că ați urmărit video și vă doresc mult succes în sezonul care ne bate la ușă.